Bună seara! Discutăm acum despre un reportaj, marca Recorder, care a fost lansat chiar astăzi cu privire la ceea ce se întâmplă pe litoralul din România. Este un reportaj care a avut o foarte largă distribuție și mare ecouri pe rețelele sociale. Am ales să discutăm cu Florian Marin, care este președintele Federației Sindicatelor Libere din România, despre acest material al jurnaliștilor de la Recorder. O să am și eu pe parcursul discuției noastre câteva observații cu privire la etica și deontologia profesională a jurnaliștilor care au ales să facă acest material. Dar am ales să discutăm cu cineva care este mai mult decât calificat, pentru care experiență de angajat pe litoral. Adică înainte de a fi sindicalist, ești om al muncii, după cum am aflat. Născut fiind în Mangalia, ai muncit din greu pe litoral și vreau să ne spui câte ceva, în primul rând, din perspectiva fostului angajat pe litoralul românesc. Bună seara, înainte de toate. Materialul nostru jurnalistic nu are bugetul celor de la Recorder. Este un material nu mai personal, ci nu mai adaptat la situația, sindicalismului din România, să zic așa. Cred că se impune o reacție la materialul realizat de Recorder, pentru că, din punctul meu de vedere, este unul profund dezechilibrat. Întrebarea vis-a-vis de om al muncii sau, de angajat pe litoralul românesc îmi face o deosebită plăcere, pentru că am trăit 10 ani de zile, am muncit pe litoral, m-am născut în Mangalia, cunosc foarte atent litoralul, cel puțin cel din sud, și am luat contact cu piața muncii în turism. Acolo mi-am început cariera profesională, dacă pot să spun așa. Ei bine, nu e deloc cum se vorbește sau cum se aude pe la colțuri sau pe la televizor vis-a-vis de frumusețea muncii pe litoralul din România. De ce vă spun lucrul ăsta? În primul rând, condițiile de muncă sunt foarte grele. Când spun condiții de muncă foarte grele, mă refer la niște lucruri extrem de punctuale. Programul de lucru. 8 ore sunt o poveste frumoasă, în realitate muncești 12-14 ore. Imaginați-vă că intram în tură undeva la ora 9 dimineața și ieșeam undeva pe la ora 12 noaptea, la ora 24, când lucram la terasă. După aceea discutăm de o relație angajat-angajator în care angajatul nu este protejat absolut deloc. Dacă ne uităm la cum arată codul muncii, nici măcar legislația nu îl protejează în ziua de azi, pentru că o perioadă de probă conform codului muncii e 90 de zile. Pentru lucrător necalificat, atenție, ce Dumnezeu ar trebui să-l convingi pe un angajator 90 de zile că ești capabil să livrezi ce vrea el, mi se pare puțin excesiv, dar asta e legislația din România. Amintesc faptul că există o inițiativă depusă în Parlament a Blocului Național Sindical de modificare a codului muncii, care zace la Camera Deputaților, un guvern de stânga n-a avut până acum nicio reacție la adresa acestui proiect de act normativ. Dar revenim. Deci 8 ore, o poveste frumoasă. Condiții de muncă, cum să vă spun, sau ore suplimentare plătite, o altă poveste frumoasă. Ci se spune, ăsta este salariul, nu ți se spune câte ore muncești, nu ți se spune ce trebuie să faci de toate, să muncești cât vrea patronul. Cam așa se desfășoară relația patron sau, angajat-angajator pe litoralul din România. În același timp, nu putem să discutăm eu personal și mi-asum, am muncit destul de mult la negru pe litoralul din România, pentru că iar contractele de muncă sunt o poveste frumoasă, pentru că, nu prea controlează, nu prea există controle pe litoralul din România. ITM-ul eu n-am văzut să facă controle într-o manieră, susținută, corectă și coerentă. Este un soi de Eldorado în care niște băieți șmecheri, scuzați-mi expresia, dar asta este cel mai bun atribut pentru astfel de indivizi, unii dintre ei etalându-și superioritatea în cadrul materialului promovat de Recorder, se consideră niște stăpâni de sclavi, angajații lor fiind realmente niște sclavi care trebuie să facă absolut ce vor ei. Au trei situații diverse și, rupte de orice logică economică. Te trimitea să-i faci piața, te trimitea să-i faci curat în casă,
te trimitea, cum să vă spun, să-i duci mașina la spălat, să-i speli mașina și așa mai departe. Lucrurile astea sunt frecvente, atenție, sunt frecvente pe litoralul din România, pentru că și în momentul de față discutăm din ce în ce din ce în ce mai multe abuzuri observăm pe litoral. De ce vă spun lucrul ăsta? Sunt tineri veniți din țară, din Moldova, din alte regiuni, care nu-și permit să se întoarcă neapărat înapoi. Și atunci sunt cumva la dispoziția angajatorului care excede fișa de post, în condiție care ai fișe de post. Pentru că eu personal am de 10 ani de zile, nu știu dacă am văzut până acum vreo 2 fișe de post și acolo când am lucrat la companii mai mari. Dar la acele mici terase sau acele mici business-uri de familie, așa cum sunt menționate în materialul promovat de Recorder, nu cred că există fișe de post. De altfel ar trebui întrebați. Poate un follow-up la respectivul material să întrebăm dacă au o fișă de post, dacă au o condică, dacă sunt plătite, cum să vă spun, taxele la timp, dacă au concediu, pentru că nu putem vorbi de concediu pe turismul în cadrul când ești angajat la o terasă pe turismul care se regăsește pe litoralul românesc. Concediu iar e o altă poveste frumoasă. Deci drepturile de bază ale angajatului nu sunt respectate în cadrul turismului litoral sau dacă ești angajat la un angajator care desfășoară activitatea în turismul litoral. Atenție, trebuie să facem totuși o demarcație între marele capital care admit sau, mă rog, acceptă și respectă acel minim de drepturi, și aici mă refer la mari hotelieri care au capacitate mare de cazare și mici hotelieri sau mici antreprenori din turismul litoral care sunt, cum să vă spun, revin acei șmecheri care își bat joc de copiii care vin din alte regiuni sau elevii care împachetează șervețele și nu fac nimic altceva, nu învață nimic la respectiva terasă. Nu pot să nu menționez remarca unui manager de hotel, sau nu dau seama ce e, în care spune că a suplinit forța de muncă cu elevi practicanți. Elevii practicanți vin la o terasă sau la un hotel să învețe, nu vin să muncească. Este, cum să vă spun, o expresie tipică a modalității în care abordează antreprenorii inclusiv relația cu tinerii din România. De ce vin acolo să învețe ceva? În realitate sunt efectiv puși la muncă ca un adevărat salariat. Logica sau în opinia managerilor, aceștia nu sunt altceva decât o forță de muncă ieftină, dacă nu gratuită. Sunt lucruri pe care le suspectam și eu și tocmai de asta vreau să profit de ocazie să spun că din punct de vedere al eticii jurnalistice mi se pare foarte problematic să accept sprijin, cum au făcut jurnaliștii de la Recorder, de la Confederația Patronală Concordia, pentru că în acest caz, știți cum se spune, jurnalismul și știrea este ceea ce cineva n-ar vrea să publici. Restul este PR, adică restul este reclamă. Ori în condițiile în care primești sprijin de orice natură de la o confederație patronală, e foarte greu de crezut că vei putea prezenta în toată complexitatea criza forței de muncă. E clar că vocea angajaților se aude foarte, foarte slab și foarte timid. Ba mai mult decât atât, chiar aș vrea să întreb, există câteva salariate mai în vârstă care se referă la tineri cumva pe un ton peorativ, spunând că își doresc mai mult timp liber, că nu sunt obișnuiți cu munca grea, că nu mai sunt dispuși să lucreze pe salarii foarte mici. Cum comentați? Păi eu aș adresa o întrebare respectivei doamne. Cu ce au greșit tinerii din România? Au greșit că s-au născut în România și că au beneficiat de un sistem educațional care le face mai mult rău decât bine? Au greșit că sunt obligați să accepte niște condiții de muncă care nu le... sau niște... condiții de muncă care nu le generează sau nu le fundamentează o proiecție de viitor coerentă? Au greșit că s-au născut într-o țară în care statul i-a abandonat efectiv și a eșuat în a reprezenta interesul tinerilor? N-au greșit cu nimic, să știți. Au greșit pentru că sunt obligați să muncească pe un salariu care nu le ajunge
să se ducă la un concert sau să-și cumpere o casă sau o rată la bancă, nu au greșit cu nimic. Nu tinerii trebuie condamnați, pentru că tinerii până la urmă, sau antreprenoriatul culege în acest moment ce a semănat neîncredere, a semănat exploatare, iar toate aceste elemente își regăsesc până la urmă sau aduc atingere țesuturilor sociale. Vrem, nu vrem, tinerii din România, și îmi asum ceea ce spun, până la urmă nu trebuie să-i condamnăm cu nimic că pleacă din țară. Dimpotrivă, trebuie să vedem cine este responsabil și capabil să oprească acest exod și respectiv această migrație. Pentru că, revin, tinerii din România, dacă ne uităm la cei care se lucrează pe litoral, acceptă niște condiții grele, poate dintre cele mai grele condiții de muncă din România. Și aici îmi asum ceea ce spun. Să stai 12 ore la dispoziția unui angajator în condiții care ești plătit 8, să nu ai tu concediu, să nu ai tu o zi liberă, să faci efectiv tot ce îți propune sau tot ce solicită respectivul angajator și să nu fii protejat absolut deloc, adică să nu fii în postura de a spune nu, îmi pare rău. Sunt niște condiții pe care eu ca tânăr nu le-aș accepta și nu le voi accepta, pentru simplu motiv că eu am pretenții și solicit mai mult de la țara mea. Sunt convins că foarte mulți tineri gândesc așa. Am trăit în străinătate, am văzut ceea ce înseamnă străinătatea. Cu tot respectul, România trebuie să-și asume viitorul tinerilor ei. Mai mult decât atât, antreprenoriatul trebuie să își asume și să facă ceva concret pentru a opri migrația și pentru a reține tinerii în România, pentru retenția forței de muncă. De ce vă spun acest lucru? Păi luați Confederația care a finanțat un astfel de material, Confederația Concordia, aceeași confederație care se plângea că sunt abuzuri în legea dialogului social sau în proiectul de lege a dialogului social aflat în acest moment în Parlament. Aceeași confederație care consideră că, cum să vă spun, că angajații sunt foarte bine protejați. Putem arăta că tocmai acest exemplu dat de ei, și anume turismul litoral, este o formă de exploatare legală a anumitor tipuri de angajați, tinerii regăsindu-se printre ei. N-aș vrea să intru în elemente care țin condiții de cazare precare, să vă spun, elemente care țin de drepturi fundamentale și de respectarea drepturilor minimale care derivă din codul muncii. Acestea nu sunt respectate, pentru că turismul litoral în special, care se confruntă cu o cerere ciclică, nu este sindicalizat, este foarte greu să-l sindicalizezi și nu este absolut deloc controlat. Cel puțin în cazul micului antreprenor. În același timp, antreprenoriatul din România, sau eu abordez acest material mai degrabă ca un strigă de neputință pe care Confederația Concordia îl realizează către actorii interesați ai pieței muncii. Păi, Dumnezeule, 25 de ani ai beneficiat de o forță de muncă ieftină și bine pregătită și ai pus-o la treabă și a generat profit pentru multinaționale special. De ce să nu spune? Pentru că în Concordia în mare parte sunt companii multinaționale și acum când nu mai ai această forță de muncă pe care ți-ai bazat întreg business-ul, vii și spui, domnule, nu mai vor să muncească. Păi nu mai vor să muncească pe salariile alea, pentru că tu, Confederație Patronală și tu, antreprenoriat, aveai responsabilitatea cel puțin morală, alături de statul român, să previi această situație și să te implici în a furniza niște soluții concrete pentru tinerii din România și pentru forța de muncă din România. Nu să aștepți ajutoare de stat și să aștepți condiții preferențiale, așa cum lași să se înțeleagă că dorești în urma acestui material. Deci toate elementele astea arată o formă de neputință și de, cum să vă spun, de dorință de a beneficia de avantaje de la statul român, în condițiile în care nu prea ai oferit senzațional de mult României de astăzi. Aș vrea să îi mulțumesc pe această cale lui Mihai Vasile, care a căutat una dintre terasele care sunt prezentate în material, le-a căutat la Ministerul de Finanțe, a văzut că pe anul 2018, pe anul trecut, înregistra un profit de aproximativ 700.000 de euro. Deci se pare că se câștigă foarte bine din turism, așa că nu se justifică salariul de doar 3.200 salariu brut, pentru că bănuiesc că salariul pe care îl iei efectiv în portofel
este mult mai mic și nu se justifică această atitudine. Nu doriți să munciți, românul nu mai face treabă, nicio problemă, o să luăm filipinezi și dacă nu mai vor filipinezi, luăm somalezi și unde se va ajunge în stilul acesta? Acum, ca un individ care a lucrat pe litoralul românesc se fac bani. Chiar și în alea 3 luni de zile, în condițiile unor salarii mizere, realmente mizere, aș putea spune, dacă ne raportăm la profitul pe care îl fac anumite terase, nu toate fac 700.000 de euro pe an, dar bani se fac pe litoral. Deci, posibilitatea de creștere a salariilor și de îmbunătățirea condițiilor de muncă, poate lucrat în schimburi, poate crescut numărul de salariați, există. Problema este una care ține de natura umană, lăcomie. Acești indivizi care acum se plâng că nu au forță de muncă sunt lacomi, ci vor să facă profit cât mai mare, cât mai repede, pe spatele unora pe care acum îi blamează că nu acceptă ceea ce ei nu vor accepta niciodată. Dacă ne întâlnim undeva la mijloc și acceptăm niște salarii mai mari care vin și stabilizează personalul, sacrificând o porțiune din profit, nu tot profitul, că din 700.000 de euro, hai să fim realiști, lucrurile astea poate că nu ar mai exista, și anume angajatul ar deveni mai loial, angajatul ar deveni mai atașat de angajator, n-ar mai pleca din țară și așa mai departe. Însă problema antreprenoriatului din România este una simplă și concretă. Lăcomia. Vor să facă bani repede pe spatele ălora care muncesc. Mai mult decât atât, au o problemă și cu faptul că cu contractele de muncă, mai exact, vor să folosească ziliere, adică să nu plătească nici măcar acele taxe care țin acel 2,5% pe care îl plătesc angajatorii și o parte din CAS pentru angajați. Deci, lupta lor este de a avea costuri cât mai mici și profit cât mai mare. Lucru care, de altfel, cum să vă spun, e principala situație care trebuie gestionată de către stânga românească și de către actualul guvern, și anume lăcomia antreprenoriatului din România. Vă mulțumesc foarte mult, îți mulțumesc pentru intervenție și, nu știu, sper să avem în țara asta și presă care să prezinte lucrurile puțin mai nuanțat, în așa fel încât și vocile angajaților să se audă. Mulțumesc! Eu aș putea spune 2 minute, aș vrea să mai adaug niște elemente și mi-asum cu toată sinceritatea. Jurnaliștilor care au făcut un astfel de material, care l-au realizat, dar și Confederației Concordia, eu le spun să le fie rușine. Să le fie rușine pentru că sacrifică viitorul României și blamează niște tineri care ar fi putut contribui la bunăstarea business-ului lor până la urmă. Asta nu este o abordare sustenabilă. Asta nu este o abordare care să asigure o creștere coerentă, inclusiv a antreprenoriatului. Așa ceva, mă uitam, nu pot să nu menționez modul în care acel individ din material care se plângea că lucrează cot la cot cu angajatul. În Dumnezeule, în ce stat am ajuns? Sunt niște specimene, că n-aș putea să le spun altfel, care se cred șefi, dar mulți dintre ei nemeritați, care se plâng că fac treaba unor angajați. Din acele momente trec angajaților. Dacă lor nu le place, cum ar putea să aibă pretenții ca angajații lor să fie fericiți sau, mă rog, mulțumiți la locul de muncă? Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Opriți exploatarea, cel puțin din punctul meu de vedere, și opriți exploatarea și să le fie rușine celor care au realizat un astfel de material, pentru că trebuiau să arate și condițiile precare de muncă de pe turismul litoral din România. Nu există predictibilitate, nu există în mare parte contracte de muncă, nu există un concediu dat, atribuit angajatului. Angajatul fiind, cum să vă spun, sforțat să se ducă către bacșișuri sau către alte forme care să-i completeze venitul, pentru simplu motiv că în relația cu angajatorul aceste lucruri sunt
sau nivelul veniturilor de la realizat atribuit de angajator este unul extrem de scăzut. Da, păi au fost peste 1000 de comentarii pe canalul de YouTube al celor de la Recorder și majoritatea erau extraordinar de critice, chiar violente, și sper că a fost un duș rece pentru ei, pentru că e clar că lumea nu mai acceptă prea ușor aceste povești cu antreprenorul cel bun și angajatul cel rău. Mulțumim foarte mult și toate cele bune! Mulțumesc și o seară bună!